Un alt... Ok. Să reîncep? Uite, aștept să dau record, scuze, nu, e Nu ok. nimic. Fac un rezumat așa ca să fie pentru YouTube. Deci, Mișto. astăzi vorbim despre endometrioză și infecția cu papilomavirus în contextul sănătății hormonale, pentru că tot ceea ce ține de aparatul genital feminin ține și de sănătatea hormonală. Endometrioza este una dintre afecțiunile care acum este foarte frecventă, era o afecțiune foarte rar întâlnită, însă numărul de cazuri a crescut îngrijorător. Peste 10% din femei care sunt diagnosticate la vârsta fertilă suferă de această afecțiune care este o afecțiune autoimună. Este o afecțiune ginecologică complexă, este mediată hormonal, adică datorită constelației hormonale se poate ajunge la endometrioză, poate să provoace dureri cronice severe, adică pe perioadă îndelungată de timp, atâta timp cât ține ciclul menstrual, simptome digestive, stări depresive sau probleme de fertilitate. Diagnosticul, așa cum am spus mai devreme, este stabilit uneori relativ tardiv, în principiu doar atunci când apar probleme de fertilitate, pentru că atunci, făcându-ți analize mai complexe, se poate ajunge la acest diagnostic. Ca și definiție, endometrioza este o afecțiune ginecologică cronică, deci nu este o afecțiune care vine și dispare ca și o endometrită, ca și un chist ovarian, ca și o altă problemă sau inflamație ale aparatului genital feminin. Este cronică, este de tip autoimun și este o afecțiune în care țesutul similar endometrului, adică mucoasa uterină, cea care căpășește cavitatea uterină, crește în afara uterului și se întinde pe ovare, trompe uterine, peritoneu, alte organe pelvine, dar poate să ajungă și spre vezică, și spre țesut pulmonar și așa mai departe. De aceea este important să cunoaștem acest context foarte bine și să vedem ce măsuri putem noi să aplicăm. La unele persoane este foarte grav să ajunge la intervenție chirurgicală, iar alte persoane au un regim mai simplist și pot, cu măsuri naturiste, să țină această afecțiune sub control. Nu este valabil pentru toată lumea. Ca și cauze, aș putea să enumăr câteva aici. În primul rând, dezechilibrele hormonale, de exemplu, excesul de estrogeni. Și aici putem să mergem în contextul disruptorilor endocrini. Dacă vă aduceți aminte, am vorbit într-una dintre emisiunile precedente despre disruptorii endocrini, care mai ales la nivel de estrogen și testosteron acționează, producând unități false de estrogen care nu fac altceva decât să dea organismul peste cap. Putem să avem și o predispoziție genetică în această direcție moștenită, dar ține și de un sistem imunitar afectat care nu elimină în totalitate țesutul ectopic, adică acel țesut care trebuie eliminat rămâne undeva în organism. Bineînțeles că și aici putem să vorbim despre un microbiom intestinal afectat. Eu chiar am avut un masterclass și cred că sunteți dintre dumneavoastră care ați participat la masterclass. Acum definitivăm un e-book al microbiomului intestinal și cât de important este în contextul sănătății hormonale, sănătății întregului organism și inclusiv atunci când vine vorba despre endometrioză. Atunci când avem un deficit fitonutrițional, atunci când avem minus de acizi grași, de exemplu de omega-3, care este cel mai puternic antiinflamator din organism, sau atunci când este scăzut dramatic nivelul de vitamina D sau alte vitamine și minerale din corp. De aceea, alimentația este un punct cheie, la fel suplimentele și nutrienții. Începerea vieții sexuale mult mai devreme decât ar trebui, până când organele genitale feminine nu sunt complet crescute și maturate, este un factor în plus, un factor de risc care poate să ducă la apariția endometriozei. Infecțiile și inflamațiile vaginale, infecțiile cu Chlamydia trachomatis, cu Trichomonas, cu Haemophilus, cu o serie de alte infecții, candidoze prelungite, netratate, diferite alte probleme care țin de inflamație la nivel genital, la nivel vaginal, sunt și ele factori de risc și factori favorizanți pentru instalarea endometriozei. De asemenea, alimentația inadecvată, cu alimente procesate, cu foarte mulți aditivi, cu foarte mulți conservanți, alimente procesate, metalele grele pe care le putem lua din tatuaje, din tot ceea ce facem în viața de zi cu zi, cei care folosesc fărbătoarele, cei care folosesc toți acești cercei umbilicali și așa mai departe, să știți că și asta este o sursă de metale grele. Și surse de metale grele găsim peste tot, inclusiv în apa potabilă. Și mai avem și datorită menstruației retrograde, adică fluxul menstrual în loc să ajungă să se elimine, se reîntoarce înspre pelvis. Bineînțeles, aici sunt și condiții anatomice complexe care pot să ducă la apariția acestei afecțiuni, dar dacă vă uitați, la câteva dintre ele putem să avem și noi un cuvânt de spus.
Ca și simptome. În primul rând, durerile menstruale sunt intense, se numesc dismenorei. Atunci când vine la fiecare ciclu avem dureri menstruale, asta înseamnă că avem o dismenoree. Se poate confunda uneori sau se face, de fapt, diagnosticul diferențial între sindromul premenstrual, sindromul ovarelor polichistice și endometrioză, pentru că acest fenomen de dureri menstruale intense sunt oarecum comune. De asemenea, în endometrioză avem de regulă sângerări abundente și, bineînțeles, ca și consecință, avem o stare de anemie care nu prea se corectează pentru că chiar dacă ți iei fier, dacă nu ții un regim adecvat, la fiecare lună pierzând sânge menstrual în timpul sângerării menstruale, bineînțeles că este și un nivel scăzut de fier în organism. Durerile pelvine cronice, în permanență, întinsându-se acolo, se formează așa ca niște aderențe, să vă imaginați. Sunt ca și mătasea proaște, dacă ați văzut cum face așa picățele mici, cam așa se întinde endometrioza. Și este o durere, un nivel de inflamație aproape în permanență și pentru cei care faceți scanarea ZITO să vedeți că veți vedea și acest lucru, se vede și la scanarea ZITO. Chiar acum am avut o grupă de începători care a mers foarte bine, începem curând grupa de începători numărul 2, pentru că scanarea ZITO este un instrument care te ajută să vezi ce ți se potrivește ție cel mai bine. De asemenea, apar dureri în timpul contactului sexual, fenomen numit dispareunie și gândiți-vă că pentru viața de cuplu, având în vedere că este la femeile de vârstă fertilă, aceste dureri din timpul contactului sexual sunt foarte neplăcute și pot să aibă impact asupra emoționalului, în viața de cuplu și în viața de familie. Infertilitatea este o altă consecință a endometriozei, de asemenea tulburările digestive, disconfort digestiv, în special balonare, constipație, intestin iritabil și toate se lasă cu efect de oboseală cronică, ceață mentală, iritabilitate, sensibilitate emoțională, pentru că dacă ca și femei, avem aceste dureri în permanență, tot timpul simți că pelvisul ți este inflamat, tot timpul simți o jenă, tot timpul simți o durere, ai și anemie, bineînțeles că toate aceste lucruri se lasă cu un impact asupra vieții de zi cu zi. Ca și diagnostic, acum, din fericire, avem din ce în ce mai multe instrumente care ne ajută să punem un diagnostic mai rapid și mai corect. În primul rând, examenul ginecologic este primul. În cadrul examenului ginecologic se poate face examen de secreție, examenul citopatologic Papa Nicolau, acel PAP, ecografia transvaginală, toate acestea se fac în cadrul consultului ginecologic și atunci se face și inspecția locală, se vede dacă colul este rănit, dacă are vreun chist, cum arată în context anatomic. Un medic ginecolog, bineînțeles că poate să dea mai multe detalii. Acolo unde este nevoie și se presupune că este vorba despre endometrioză, se face și un remene pelvin și se face și laparoscopie cu biopsie. Acolo unde deja ei spun ok, aici avem 99% endometrioză, se face laparoscopic, adică se intră cu camera de luat vederi și cu instrumente care mai reduc din țesutul endometrial și care pot să și dea un diagnostic mult mai de precizie. Singura problemă la acest examen laparoscopic este că tăindu-se și secționându-se, dacă rămân undeva celule endometriale, acestea se reînmulțesc. Toate celulele endometriale formează așa ca o plasă, pot să prindă vezica, putem să avem și o vezică reactivă, o vezică care nu ține prea mult și dacă dintre noastre este cineva care are endometrioză, m-aș bucura să ne dea un feedback sau dacă pot să ajut cu ceva. Bineînțeles, analizele de sânge unde putem să stabilim factorii inflamatori, în primul rând viteza de sedimentare a hematiilor, cunoscutul VSH, proteina C reactivă, probele hepatice, contextul hormonal, să vedem cum stăm și cu ceilalți hormoni, vitamina D, vitamina B12, să vedem fierul dacă nu avem o anemie. Toate aceste lucruri merg mână în mână cu toată această diagnosticare. Și bineînțeles, anamneza făcută corect, adică întrebările puse corect pacienților. Hidratarea joacă un rol important în toate. Eu n-am mai scris și hidratarea acolo, că mi se pare cumva acum chiar să vă spun despre hidratare, cred că știe toată lumea. Din păcate, chiar și cei care ascultați drumurile mele nu beți apă suficient, așa că vă rog frumos, dacă stați în apropierea unui pahar cu apă, să faceți bine, să puneți mâna și să beți un pahar cu apă și să vă gândiți cât de important este să ne hidratăm.
Între recomandările naturiste amintesc alimentația antiinflamatoare. Se scoate pentru o perioadă de cel puțin 6 luni, lactatele se scot, lactatele, glutenul, zahărul. Trebuie să avem o alimentație bogată în legume, în nuci, în pește gras, în vitamine, minerale și nutrienți. Între ele amintesc omega-3 pe care îl avem acum la doTERRA sub toate formele, turmericul sub formă de capsule, sub formă de ulei, magneziu, vitamina D, probioticul neapărat pe Beristor, iar la fibre avem acel TerraGreens. Dintre ceaiuri, eu lucrez cu ceaiul meu personal, am făcut un ceai, ceaiul Femina, dar se poate lua, se pot face diferite ceaiuri, ceai de coada șoricelului, ceai de crețișoară, hăinuța femeii sau smeuri, sunt toate ceaiuri care sunt foarte bune și din fiecare o linguriță de plante la 300 de ml de apă fierbinte. Nu fac altceva decât să vă aducă un confort deosebit. Puteți adăugați și salvia la acest ceai. Tehnici de relaxare, aici înseamnă masaj, diferite terapii care vă ajută să ieșiți din zona de stres, pentru că și stresul este un factor foarte important. Mai avem și acupunctura, sunt și diferite terapii. Terapia Bowen ajută cumva la reducerea simptomelor și la reglarea problemelor hormonale, implicit la îmbunătățirea stării de sănătate. Și uleiurile esențiale cele mai prețioase, o să vin dacă mai ajung și cu câteva rețete, tămâia, copaiba, ros, clarisage și lavandă. Putem să ieșim un pic de aici afară cu totul. Ați văzut că endometrioza nu este așa o glumă și nu se poate trata doar luăm noi 2 uleiuri esențiale și am tratat endometrioza. Pentru că ea nu se tratează doar, există medicamente specifice, tratamente standard, ginecologice, de la farmacie, care se dau mai ales acolo unde avem probleme deosebite. Eu fac din sala de terapie, de pe masa de masaj, am un alt decor astăzi, că cealaltă sală este ocupată. Și de aceea este important să știm vitamina D, trebuie să fie foarte crescută, nivelul de vitamina B12, să avem o digestie foarte bună, pentru că altfel nu putem să ajutăm. Și o să vorbim la o altă emisiune, pentru că m-a inspirat astăzi foarte mult și oricum trebuie să răspund unor pacienți, autismul în context hormonal. Deci autismul se poate recupera, Alzheimerul se poate recupera. Ideea este, vor oamenii să se scape de aceste probleme, da sau nu? Uneori zici nu, nu că uite, te tot zici și nu se face. Este foarte important ca fiecare lucru pe care îl facem să-l facem conștient. Uleiurile esențiale sunt o modalitate extraordinară de a ne regla, dar uneori avem nevoie și de alți nutrienți care sunt basic. Din păcate, endometrioza se poate și canceriza, în cazuri mai rare, dar se poate și canceriza. De aceea e foarte important să facem tratamentul cum trebuie. Și mergem la papilomavirus, care este un subiect foarte controversat, plus minus vaccin. Dacă mă întrebați pe mine, eu nu sunt pentru vaccin, punct. Dar cine vrea să-l facă, îl face. Fiecare își asumă pe propria răspundere. Nu am dreptul să spun cuiva să facă sau să nu facă. Infecția cu HPV, cu human papilomavirus sau cu virusul papiloma uman, care este un virus comun, se transmite de regulă prin contact sexual, de regulă, dar sunt și excepții. Există peste 100 de tulpini, unele sunt cu risc crescut pentru cancer de col uterin, vulvar, deci poate să fie și cancer vulvar și cancer anal, asta mă refer în special la partenerii homosexuali, ca să tot fie o discuție deschisă și se poate face și cancer penian. Adică și bărbații pot să facă bine să meargă la urolog, să-și facă un examen de lamă, să vadă dacă nu au infecție cu papilomavirus, luată de foarte mult timp, cândva, undeva, și tot o transmit mai departe. În general, eu când recomand și când fac tratament cu cineva, întotdeauna recomand tratament de cuplu. Ca și cauze, pe primul loc, contactul sexual neprotejat, dar există și alte lucruri, eu știu, toalete sau mă rog, sistemul imunitar afectat, pentru că atunci când am un sistem de imunitate bun, corpul meu respinge tot ceea ce înseamnă implicare virală, dezechilibre hormonale cu impact asupra sănătății organismului, inclusiv, adică în special asupra imunității. De aceea aceste dezechilibre hormonale trebuie evitate și este foarte important fiecare pas pe care îl facem. Ca și simptome, aici este puțin mai dificil. Dacă la endometrioză avem dismenoree, sângerări puternice în fiecare lună, dureri la contactul sexual și diferite manifestări care ne trag un semnal de alarmă, dacă nu altceva, măcar durerea,
Aici, la papilomavirus, nu avem simptome. Este practic asimptomatic, cel puțin în prima fază, și de aceea, dacă mergem la control ginecologic periodic, avem toate șansele să-l descoperim în fazele de început. Pot să apară în acest context de infecție cu papilomavirus, pot să apară acele condiloame sau verruci genitale, care nu sunt cancerigene, ele se pot trata, dar trebuie luate în seamă pentru că ele se mulțesc foarte mult. Sunt așa, se fac ca o mică conopidă, nu știu dacă ați văzut la cineva, se pot face și la bărbați și la femei. Mai sunt și leziunile precanceroase de pe colul uterin, da? Deci, în cadrul unui control ginecologic, mai ales pentru persoanele care nu au fost de multă vreme, unde avem un papilomavirus care a fost foarte activ, putem să avem leziuni precanceroase care se descoperă cu ocazia efectuării testului Babeș-Papa Nicolau, iar în cazuri avansate avem simptome ale cancerului de col uterin. Asta înseamnă împăstare abdominală, durere abdominală, secreții vaginale neobișnuite, secreții care sunt urâte. Toate aceste lucruri denotă un cancer de col uterin, dar aici deja este, cum să spun, fiecare femeie își cunoaște mirosul, își cunoaște secrețiile, își cunoaște tot. În momentul în care a simțit o secreție puțin aparte, vă rog frumos să mergeți la ginecolog. Nu este de glumit. Toate infecțiile genitourinare trebuie tratate și luate în considerare pentru că pot să aibă un impact asupra sănătății în timp. Ca și diagnostic, aici avem testul Papa Nicolau, se face și testul HPV cu ADN, adică se specifică exact ce tip de papilomavirus este. Acesta identifică tulpinile cu risc, pentru că nu toate tulpinile de papilomavirus sunt cu risc. Se face și colposcopie și se face și biopsie acolo unde este necesar. Eu spun asta în mare. Ca și cu recomandări, eu lucrez cu scheme de tratament exacte pentru ambii parteneri. Recomand o alimentație bogată în antioxidanți, adică tot ce înseamnă fructe, legume proaspete, suplimente, printre ele amintesc vitamina C, vitamina A, vitamina D, zinc, seleniu, ciupercare și beta-glucane, dar și peberistor, tămâie, copaiba, omega-3. Omega-3 întotdeauna. Eu aproape nu le mai zic pentru că tot le spun, dar vi le repet ca să vă rămână cumva în minte și, bineînțeles, un mod de viață adecvat unde înseamnă stop joc. Cred că ați înțeles exact mesajul. Care este, de fapt, legătura între endometrioză, papilomavirus și sănătatea hormonală? În primul rând, hormonii, în special estrogenul, joacă un rol central în ambele afecțiuni și aici amintiți-vă din nou de disruptorii endocrini, toți factorii de impact pe care îi aducem din mediu în viața noastră, joacă un rol important în tot ceea ce înseamnă sănătatea noastră. Dezechilibrele hormonale pot să afecteze și sistemul imunitar și pot favoriza atât dezvoltarea endometriozei, cât și persistența infecțiilor cu HPV. Deci sunt persoane care aproape se scapă și pe urmă se pot reinfesta sau se poate reactiva virusul care a intrat în remisie și ambele afecțiuni cer focus pe echilibru hormonal și o imunitate foarte crescută. Să știți că, în general, și endometrioza și infecția cu papilomavirus sunt asociate cu deficite de vitamina E, cu deficite de vitamina A, cu deficite de vitamina D, cu un somn neodihnitor, cu un mod de viață dezorganizat. Toate acestea își pun impactul asupra hormonilor și asupra vieții noastre de zi cu zi. Obligatoriu în ambele cazuri consumul cât mai regulat de omega-3. Presupunem că celelalte lucruri s-au corectat. Omega-3, mai ales omega-3 care a apărut acum, este foarte valabil. Stați că mai am aici, mi-a făcut câteva um, notițe. Bineînțeles, probioticul este și el, în ambele cazuri, important. Ce este important? Să vă faceți un plan și să porniți. Nimeni nu le poate lua pe toate, nici financiar și nici fizic. Câte poți să iei odată? Că n-ai cum să iei, nu poți să iei așa. Adică poți să iei, dar nu este recomandat. Important, se de analize. V-ați făcut analizele, vedeți care sunt deficiențele și vă faceți un plan. Și urmând acel plan veți vedea îmbunătățiri. Și asta pot să vă afirme persoanele cu care eu lucrez în timp. Numai puțin. Așa că am făcut aici notițele pentru câteva.
rețete exacte, că mi le notez și eu, că altfel nu le am pe toate la îndemână. Difuzarea de uleiuri esențiale ajută foarte mult și vă recomand să faceți acest lucru. Mă gândesc că toată lumea care e aici pe grupul ăsta difuzează uleiuri esențiale, dar în special tămâie, ravin, țara și lemonul. Sunt o compoziție care au un impact deosebit. Ele purifică aerul din încăpere și noi inspirăm un aer curat, purificat, care ne dă o stare de bine și care are un efect antiseptic, antiviral. De asemenea, puteți să faceți pentru a crește imunitatea, vă dau o rețetă: 5 picături de ulei esențial de tămâie, care are efect imunomodulator, 5 picături esențial de arpore de ceai, care și el este imunostimulator și antiviral. Mai aveți nevoie de 4 picături, 4-5 picături maxim de ulei esențial de oregano, 3 picături de ulei esențial de ravin sara, toate într-un rolon de 10 ml și aplicat de cel puțin 2-3 ori pe zi, aplicat în zona pelviană. Dar se poate aplica și inghinal. Deci când mergeți în zona pelviană, puteți să aplicați și inghinal la nivelul pelvisului, pe acolo unde este zona ganglionară. De asemenea, pentru momentele în care sunteți pe emoțional foarte impactați, 3 picături de clary sage, 3 picături de lavandă cu 3 picături de lămâie, de tămâie, mă scuzați, difuzat, vă ajută foarte mult. Vă mai dau o rețetă care reduce și calmează durerea și inflamația. Aveți nevoie de 5 picături esențiale de lavandă, 5 picături de mușețel roman, să spun mai încet că Sara scrie, 4 picături de clary sage, 4 picături de ghimbir, pentru că ghimbirul este uleiul care stimulează circulația pelvină și reduce durerea, și se amestecă cu 10 ml de ulei și se poate aplica abdominal în fiecare zi. Bineînțeles, ca și sfaturi generale, este să scoateți și cafeaua. În perioadele în care aveți senzație de inflamație foarte puternică, scoateți cafeaua din alimentație, scoateți lactatele, faceți detoxifieri regulate, toate aceste lucruri. Eu v-am dat măsuri la modul general. Acolo unde aveți o endometrioză veche, acolo unde aveți o infecție cu papilomavirus, este important să luați lucrurile la modul cel mai serios și să cereți întotdeauna două păreri. Și la ginecolog eu vă recomand două păreri, să aveți medici buni, să faceți tratamentul cum se cuvine și să nu credeți că s-a terminat. Deci, practic, este o îngrijire pe care noi o datorăm. Că de spălat pe dinți, cine nu se spală pe dinți? Toată lumea se spală pe dinți, că e normal să te speli pe dinți, da? Și vaginul nu necesită o curățenie zilnică, nici nu este bine să ne spălăm intravaginal în fiecare zi, pentru că distrugem flora care există la nivel vaginal, dar putem să facem spălături în, eu știu, câteva zile pe lună, putem să alegem să facem spălături cu 1 litru de ceai de gălbenele, la 1 litru de apă punem o linguriță de ceai o lingură de ceai de gălbenele. Eu am un ceai special, un amestec pentru infuzii din acestea, dar se poate pune și asta, se pune o linguriță de bicarbonat, se face o infuzie și cu un irigator sau cu o pompiță se poate face o spălătură vaginală, după care se aplică ovule. Pentru ovule puteți să folosiți geranium, puteți să folosiți tămâie, copaiba. Stați să văd dacă am un dispozitiv să vă arăt. Chiar mă gândeam să fac un workshop de făcut ovule. Eu lucrez cu dispozitive din acestea în care foarte ușor se pot forma ovulele. Se lucrează foarte ușor cu ele, ca și bază unt de cacao sau și unt de shea. Întotdeauna alegeți produse organice de origine vegetală. Mai sunt care folosesc și tallow. Asta este o grăsime de vite, dar nu o recomand. Și, bineînțeles, uleiurile esențiale de la doTERRA. Curele cu vitamina A, curele cu vitamina E, L-glutaminul mai merge foarte mult și ajută. Dar totul este să aplicați fiecare personalizat. Aceasta este recomandarea mea. Analize de sânge, un ginecolog bun, făcut un plan după care să te ieși și lunar, să faci
o monitorizare, nu neapărat la ginecolog lunar, că cine face față, decât în situații severe, dar lunar să vezi, să-ți notezi cum te simți, cum vezi și acolo unde avem infecție cu HPV, se face în parteneriat. În general, recomand tratamentele în parteneriat, pentru că și bărbații au o grămadă de lipsuri de vitamine, minerale și așa mai departe. Dacă aveți întrebări, aveți vreo întrebare legată de subiect? Cred că Cineva am a fost întrebat prea pe Facebook, matematică. cred că în contextul ori la HPV, ori la endometrioză, dacă e normal să am doar 2 zile de ciclu și la foarte puțin. Acum, eu ce să spun asta, nu cred că are endometrioză nici într-un caz. La endometrioză n-am văzut nicio persoană care să aibă 2 zile de ciclu menstrual. Aici trebuie făcut un set de analize și văzut exact vârsta pacientei, a avut naștere, n-a avut naștere. Se poate, sunt persoane care se îngerează un pic mai puțin, poate să fie în contextul unei afecțiuni tiroidiene. Dacă și-a făcut toate analizele, dacă nu să și le facă, pentru că altfel nu ai cum să funcționezi. Deci este important de făcut analizele și atunci poți să deduci. Sunt persoane care genetic au un ciclu menstrual mai redus sau au o problemă legată de sănătatea tiroidei și în acest context au un ciclu menstrual mai redus sau au o greutate mai mică și pot și în acest context ca și organismul se autoprotejează și să fie redus. Dar anumite lucruri care sunt particulare trebuie făcute analize. Ok. Dacă Dacă mai are este cineva altă întrebări, întrebare, așteptăm aici în chat. poftim? Zic că așteptăm să zic aici în chat cei care sunt de pe Zoom sau pe Facebook, cine... Da, dacă puneți întrebări, cu drag vă pot ajuta. Uh, Aici, bineînțeles că sunt mai multe lucruri legate și sunt produse specifice, N-acetilcisteína și așa mai departe, care se pot lua, dar la fiecare merge particular, mă refer la endometrioză. Leziunile pe care le face endometrioza la nivel de ovar, la nivel de organe, pot să fie definitive. Și atunci eu am datoria să fac ceva pentru sănătatea mea. Astea nu sunt boli care să treacă, măi, am fost răcită, mi-a curs nasul luna trecută, am luat 3 săptămâni, mi-a trecut. Cu aceste lucruri se poate să te duci toată viața ta. Și asta înseamnă că toată viața ta trebuie să ai grijă de tine. În mod normal, n-ar trebui să avem o afecțiune ca să avem grijă de noi. Ar fi natural să avem grijă de noi pur și simplu și n-am ajunge în asemenea situații. Și este foarte important să știm că microbiomul intestinal are un impact major asupra fiecărei afecțiuni. De exemplu, dacă nu am un microbiom intestinal sănătos, nu am un somn sănătos, nu se secretă serotonina, care se produce 90% la nivel de intestine, nu se produce serotonina, nu se produce melatonina, triptofanele și melatonina. Asta înseamnă că nu am un somn odihnitor și calitativ. Nu am un somn odihnitor și calitativ, are un impact major asupra hipofizei, asupra hipotalamusului, glanda pituitară, implicit merge mai departe la glanda tiroidă și așa mai departe, toate organele merg în cascadă. Faptul că punem pe noi câteva uleiuri nu înseamnă că ne facem bine automat. Uleiurile esențiale sunt miraculoase în contextul unui mod de viață sănătos, în contextul în care ne alimentăm sănătos și în contextul în care avem grijă de noi. Înainte nu era o problemă cu lactatele ca și acum, dar lactatele nu erau atât de prelucrate ca și acum și nu erau atât de multe boli. Acum și animalele, dacă nu ar fi atât de speciile de animale care sunt acum, vaci și așa mai departe, din regnul ăsta care, de unde avem noi produse lactate, sunt animale care doar așa că te duci în Alpi, în Elveția, nu știu pe unde, găsești tu generații de vite care sunt crescute și trăiesc organic. În rest, sunt pline de hormone, antibiotice și toate aceste lucruri ne le transmit nouă. De acolo și avem noi atât de multe afecțiuni și boli. Înainte, lactatele erau o mare binecuvântare. Acum au ajuns să fie o problemă pentru că, gândiți-vă, laptele din comerț pe care îl cumpărați și mulți îl folosiți în cafea sau așa, conține 5% lapte. Mă refer la produsele bioorganice, 5% lapte. Deci când v-ați cumpărat o sticlă de lapte, v-ați cumpărat niște uleiuri minerale, inclusiv la laptele vegetal. Laptele vegetal este unul dintre cele mai contrafăcute produse. De aceea, dacă vrei să-ți faci un lapte vegetal și ai una dintre afecțiunile enumerate mai sus, cumpără 200 de grame de migdale de bună calitate, pune-le la muiat de seara până dimineața clătește-le bine, pune-le într-un blender foarte bun, adaugă
un litru de apă, blenduiește-le foarte bine, puneți un tifon, strecoară, din miez poți să faci biscuiți sau ce vrei tu și îți rămâne un lapte de migdale care este curățat. Laptele vegetal este cel mai contrafăcut aliment, dar ne scrie acolo că este fortifiat, cu fier, cu calciu, poate să pună în el și apă sfințită. Nu mai este calitativ. Și gândiți-vă că și cei care încearcă să trăiască sănătos și cei care zic, măi, eu trăiesc mai sănătos, tot nu trăiesc sănătos. De aici vin o serie de probleme. Dar în momentul în care te deprinzi, cel puțin oamenii care vin la masterclass-urile mele, la cursurile mele, care ascultă pe Silvia, care vin și ascultă aici toate lucrurile pe Zoom și așa, eu cred că totuși cel puțin ți se trage un semnal de alarmă. Poți să treci pe roșu în fiecare zi dacă vrei. Și poate îți reușește de fiecare dată. E suficient odată să te prindă o mașină, dar nu odată. Este important să avem grijă de sănătate în fiecare zi. Greutatea nu o putem controla întotdeauna. Nu toți avem același context genetic, nu toți avem aceleași obiceiuri, nu toți avem aceeași muncă. Dar, măcar într-o marjă de siguranță, putem să facem lucruri pentru noi. Majoritatea spun nu am timp. Păi de mâncat tot mănânci. Tu alegi ce mănânci. De cumpărat te duci la cumpărături. Cine nu merge la cumpărături dintre voi? Majoritatea femeile fac cumpărături. Faci cumpărături. Te uiți ce pui în plasă, mă, decât să pun 3 pungi din alea, mai bine îmi iau numai atâta din ceva care e sănătos. Și lucrurile acestea fac diferența. Cu cât este mai ambalat ceva în plastic, cu atât nu mai îmi cumpăr. Acum, nu, e la modă. Cu în fiecare oraș, cred că există și producători locali. În Arad, cel puțin, tare harnicis. Câți vrei tu. Producători locali pe toate drumurile. De așa acolo trebuie selectați pentru că mulți lucrează cu pesticide. Alegeți-vă oameni de unde aveți produse. La uleiuri ne-am lămurit, avem o calitate foarte bună la Dutera, deci cu uleiurile nu avem o problemă, că știm de unde le luăm. Cu suplimentele, marea majoritate le putem lua de la Dotera, mai se iau completare cele care nu sunt specific, vitamina D, fier și așa mai departe. Dar dacă aveți deficiențe minore, puteți să luați VMG-ul, puteți să luați Lifelong Vitality Pack, puteți să luați, de exemplu, MetaPower Mito2Max, îl recomand la toți, energie și control de greutate. Toate aceste lucruri sunt importante, fiecare pas. Mai este vreo întrebare? Da, mai sunt întrebare pe Facebook. Zice așa, notul rectovaginal format după prima operație. Momentan acesta stagnează, este stafidit, cum a zis medicul, urmează să opresc tratamentul cu anticoncepționale. Există posibilitatea ca boala să se reactiveze? Acum, nu știu de ce natură au fost acești noduli, dacă au fost maligni sau benigni. Recidivă poate să existe la orice, indiferent de ce natură au fost. Eu recomand un set complet de analize cu analizele pe care le-am menționat în mod special. Recomand băi de șezut, recomand tratament local, recomand omega-3, recomand probiotic, mod de viață sănătos, aplicarea de uleiuri acolo, inclusiv pe zona inghinală, pentru că ei oricum se absorbă în piele și, bineînțeles, monitorizare. Și atunci șansele de recidivă sunt mult mai scăzute. Dacă mai este vreo întrebare, dacă nu, eu mă retrag pentru că muncă este suficientă și mai pot să răspund și după aceea dacă nu mai sunt întrebări. Eu am avut astăzi un subiect foarte rapid și foarte pe scurt, în ideea în care am concentrat foarte mult um, toate lucrurile. Ce vreau să vă spun, pentru endometrioză în mod special, ca să ți se corecteze. Deci, eu am avut experiență cu pacient care a ținut ca la carte, un an de zile și simptomatologia și cantitatea de țesut endometrial fără intervenție chirurgicală s-a redus cu 80%. Deci se poate. Dar trebuie să ții foarte strict. Adică să schimbi modul de viață, că practic nu poți să ții foarte strict, că e complicat. Dar schimbi modul de viață. În fiecare lună, dacă nu poți, dintr-o dată îți lași ceva. Azi lași țigările, mâine lași cafeaua. De astea nu mai zic de toxinele comportamentale, că deja cred că știți. Că alte băuturi nu avem noi problemă pe grupul ăsta. Dar Coca-Cola și băuturi energizante nu mai spun. Deci tot ce conține zahăr, nu avem ce să consumăm. Îți cureți viața și efectiv o să vezi cum corpul tău efectiv reduce toate aceste fenomene inflamatorii, pentru că endometrioza este o afecțiune de tip autoimun care vine din interior și care este din celulele proprii. Papilomavirus vine undeva din exterior, dar și acolo putem să avem un control dacă avem foarte multă grijă.
Dar endometrioza este strict dinăuntru, este ca și tiroidita autoimună de tip Hashimoto. Este o reacție a organismului față de lucrurile negative pe care noi le aducem în viața noastră de zi cu zi. Eu de aceea am făcut și jurnal de sănătate, de aceea fac, pentru mine este o misiune. Pentru că spunând de fiecare dată în emisiunile mele pe YouTube, în emisiunile mele de aici, în cursurile pe care le fac, nu fac altceva decât să adaug încă un semnal mic de alarmă sau să dau de gândit celor care încă nu au decis ce să facă. Bineînțeles că în tot acest context, deparazitarea este A und O, foarte importantă și de ce organizez tot felul de mici lucruri care să vă ajute să vă puneți toate lucrurile la punct. Pe partea ginecologică am ținut destul de multe în context hormonal, că cum eu mă leg de hormoni, pot să mă leg 5 ani, atâtea lucruri sunt de spus. O să vorbim data viitoare despre autism în contextul sănătății hormonale, pentru că și autismul consider eu că este un subiect foarte fierbinte, mai ales în ziua de astăzi. Acolo unde cineva vă cere ajutorul, vedeți un copil epuizat, vedeți o persoană epuizată, lăsați-l să meargă la analize. Recent caz de copil care a fost epuizat, obosit, nu s-a simțit bine, 5 ani, mers la medic, leucemie. Da? Acum, uite, înainte de emisiune, că de aceea n-am putut să intru la fix, mi-a scris cineva, uite, sora mea are cancer de suprarenale. Astea sunt cu evoluție fulminantă. Deja cu metastaze hepatice și pulmonare. Adică este important să vedem ce se poate face pentru sănătate. Prețuiți viața, prețuiți sănătatea, cunoașteți sloganul meu. Ne întâlnim în principiu în jur de 2 săptămâni. Vedem noi, ne vorbim cu Sara și vedem cum se potrivesc aici toate lucrurile, că noi nu lucrăm după asta, noi lucrăm după bunătatea lui Dumnezeu și timpul avut la dispoziție. Ne întâlnim în principiu peste vreo 2 săptămâni să vorbim despre autism. Acolo am foarte multe detalii și chestii care o să aibă un impact pozitiv asupra celor care sunt deschiși să apeleze la aceste informații. Dacă nu mai este nicio întrebare, un mare drag. Mulțumim mult! Luminița, 2 secunde. Da, te rog. Vreau să-ți mulțumesc frumos pentru tot tratamentul care mi l-ai dat. În octombrie am fost diagnosticată cu HPV. De fapt, mi-au spus că sunt suspectă de cancer, de col uterin, și în jumătate de an am reușit cu tot ce ai spus tu în listă, începând de la ovule, dar omega, vitamina D, vitamina E, vitamina A, vitamina C, colostrum, nu știu, tot, L-glutamin, tot ce ai spus, tot am luat, dar în fiecare lună, progresiv. Am avut grijă la alimentație, ce să mai zic. Oricum, ideea este că înainte de Paște am fost la control ca să-mi spună că am doar o inflamație cronică pe col. Deci eu cred că și cu gândire pozitivă, cred că am reușit. Dar merg în continuare cu același tratament, alimentație și tot ce este nevoie ca să-mi fie bine. Mulțumesc încă o dată din nou pentru tot. Cu drag. Deci se poate. Astea sunt bucurile mele. Mai este la noi în grup cineva care este în aceeași situație și mă bucur, mai am pacienți cu aceleași reușite și îți mulțumesc frumos. Nu prea le amintesc și nu le scriu pentru că știu că le scrie altcineva și ține cont de fiecare pas. Pentru mine astea sunt lucrurile, pentru mine asta înseamnă succes, de fapt. Mulțumesc! Bun, ieșim de aici că ne cheamă Silvia la emoționare dacă nu ne potolim. Eu îi mulțumesc Silviei pentru oportunitatea pe care mi-a oferit-o să vin în fața voastră cu informații utile. Vă mulțumesc pentru că ați participat la acest Zoom. Îți mulțumesc, Sara, pentru că te ocupi de această organizare și că ești aproape de noi și ai atât de multă răbdare în tot ceea ce înseamnă educație și informare și tu ești pentru mine un pion foarte important. Vă mulțumesc tuturor, ne întâlnim data viitoare cu informații, sper la fel de utile și sper să acolo unde nu ați înțeles, reascultați emisiunea și să vă fie de folos.